Cred că suntem aproape să ne atingem scopul. M-am ascuns aici după petroi momentan. Dar știu că o să murim dacă nu merem să mai luăm niște emo și niște supplies. Aia știu sigur. Run, bitch! Run! Mimuri din 2010, be like. Bun. Nu e bun deloc. Nu e bun deloc. Nu e bun deloc. Așa, ne suim iară în vehiculul nostru clasic și să vedem dacă ne reușește misiunea de data asta. Dacă nu, nu-i bai, că tot încolo e și viața și toate alea. Armurile și restul de chestii de care avem nevoie. Hai mă muie dacă ești tare. De pica pe mine acum. Era problema. Da, aparent a fost în apropierea mea. Bun. O leacă de liniște după toate potopurile astea. Nu strică o leacă de liniște după toate potopurile astea. Bun. Stai, ce? Ce s-aude? Ce s-aude? S-a auzat ceva mai înainte și cred că un din ăla, un headcrab din ăla, dar poate că mă înșel. Cine a zis, mă, că nu-i faini jocurile din 2000? Cât o fi fost ieșit? 10 sau ceva de genul. Petrol, gaz. Aici, spoiler de la războiul din Rusia, cel mai probabil. Până în 2025 o să țină război, așa scrie acolo. Ce filme îmi dau și eu. No, bun. Tot așa, învârtim de asta, da. Tot așa, învârtim de asta, da. Până când poate omul să treacă. Și acum să se lase în jos, că nu știu ce fac. E bine. E bine. Freeman a reușit. După toate concubinajele cu elicoptere și headcrab prin care a trecut, a reușit. Așa, ne scoatem revolverul, dacă tăniți aici. Da, nu mai am skill-ul ăla atâta de bun pe care l-aveam eu înainte. Dar cred că am reușit, dar n-am reușit chiar din prima. Opa! Elena Ceaușescu, du-te înapoi. Poți să mă sui pe dronă. Hai aici, hai. Mă sui pe drona aia și sar, dar nu mere. Nu mere, mă, dacă merea era o idee bună sau un feature bun. Aici e plină camera de ei sau nu? Nu chiar, dar seamănă. Bum! Acasă! Bun. Dragii mei, am marele semn de întrebare dacă ar trebui să mă opresc aici sau nu. Și cred că răspunsul la întrebarea aceea e că da, bineînțeles că ar trebui să mă opresc aici. Pentru că nu am idee cât am filmat din nou. Și na, vă dați seama că mai bine mă opresc aici decât să fie filmarea pe lungă și să nu o pot să pun pe YouTube și să fie așa un amalgam de filmări care nu-s bune. După cum spuneam, ne oprim aici și ne vedem atunci tura viitoare, tot de aici continuând, cu rușii, ceasurile, cu dracii, cu macii.